Bună și bine v-am reîntâlnit și bine te-am reîntâlnit, prietene Dragoș, ca să vezi, să înveți, să repari în timpul liber, să te ocupi cu reparatul. De-aia ai zis că să filmezi, ca să vezi exact cum am procedat. Ei, acum suntem în faza montajului capacului posterior la etanșare la arbore motor, capacul posterior pentru suportul de prindere a blocului pe transmisie. Ei, dar înainte de a pune capacul posterior, trebuie să etanșăm axul cu came și rampa de ungere. Avem dopul de la axul cu came, cum se procedează. Trebuie bătut și făcut concav, pentru ca el un pic să se adune, să intre ușor în locaș. Uite-l. Am pus l-am uns cu loctite, ca să acum trebuie să-l batem. Mă trebuie bătut ca el să se deschidă în afară. Deja sună plin. Bun. Și acum trebuie montat și dopul de la rampa de ungere, capacul. Și capacul ăsta iar puțin l-am bătut ca să intre presat. Un pic mai în interior. Ca să vezi, dragă prietene Dragoș, cum se procedează. Eu îi dau silicon aici să fiu sigur, ca să-l preseze capacul posterior. Montajul capacului posterior cu simeringul pentru etanșare la arborele motor. Se fixează un pic într-o parte, așa să introducem simeringul și pe urmă cu o șurubelniță se împinge și urmărim simeringul să intre pe arbore, să nu ne iasă arcul expandor care strânge jartiera pe arbore. După ce am montat capacul cu simeringul la arbore, trebuie montat capacul posterior pe care vine prinsă baia. Dacă nu montăm acest capac, nu putem prinde baia. Deci, fixăm capacul posterior. Așa. Ne va presa
siliconul pe capac, se va întări acolo. Șuruburile de fixarea capacului. Am zis că discutăm un pic despre proveniența axului. Arborele cu came este cumpărat de pe OLX. Problema e că avem cama față de ce am verificat eu, ce am observat. Cama de la evacuare e un pic mai scurtă decât cama de la admisie. Și toate bine sunt identice. Alea de evacuare sunt la fel, alea de admisie sunt iar la fel, sunt un pic mai mici. Hai să mai verificăm o dată. Asta e de evacuare. Are 41. Supapa de admisie are 41 cu 3 cu 4. Cu 3 zecimi e mai mare. Camele nu sunt egale. Și am verificat cu o axe care am mai schimbat. Două sunt, care știu eu că e pe vremea lui Ceaușescu, iar le-am găsit cu camere mai lungă și cama mai scurtă. Ce am schimbat acum încoace, am găsit camele egale. Acum sunt într-o dilemă, să vedem ce probleme, pentru că vor apărea, pentru că ce se întâmplă? Blocul este montat, bucșile axului cu came sunt perfect făcute sunt perfect confecționate după ax și altul ax nu pot să mai montez pentru că diferă cotile la palierul de la arbore și atunci trebuie să rămân la axul care îl avem, pentru că este cine l-a făcut un atelier unde l-a alezat bucșile, l-a făcut după axul ăsta. Eu nu mai pot pune altul ax, că atunci trebuie să fac eu alte bucși. Eu am ajuns în faza când am montat arborele motor, am montat pistoane, tot. Eu nu mai pot umbla să mai modific bucșile și în acest caz trebuie să-l montez. Acum rămâne de văzut să vedem când îl pornim, ce surpriză apar. Și atunci încercăm să-l montăm, axul în bloc, montarea axului în blocul motor, fixăm flanșa pe linie, și axul este la loc. Axul este foarte bine făcut, bucșile sunt perfecte, nu avem gram de joc. Prelucrat bucșile la un atelier specializat, pe la Covaz, n-am înțeles. Și l-a dus la mine. Pentru că suntem prieteni și zice, bă, prietene, să-mi faci și mie motorul ăsta. Și axul, domnule, este izolat l-am curățat, era izolat cu ceară. Așa erau axele pe vremuri, izolate cu ceară. Să nu prindă rugina, să nu... Uite, aici este un pic de ceară. Acum trebuie să montăm șuruburile și să fixăm axul. Tacheți sunt introduși în bloc.
Acum, pentru montarea pinionului intermediar, am uns un pic cu un lei, trebuie să-l introducem pe bolț. Prima fază trebuie introdus, avem o flanșă în partea de jos ca pinionul să se reazeme pe șaibă. Montăm înainte de montarea pinionului. Trebuie să avem pistonul tras la punctul mort superior sus. Pentru montarea pinionilor la distribuție trebuie avut în vedere o anumită ordine de montaj. Am introdus șaiba pe bolțul de la pinionul intermediar, am rotit arcurile motor cu pistonul numărul 1 sus la punctul mort superior. Așa, la sfârșit de compresie, asta e important. Ordinea de montaj, înainte de a monta pinioanele la distribuție, trebuie să fixăm axul cu came în cele două șuruburi. Aici avem prinderea suportului de la axul cu came. Introducem o șaibă acolo, introducem șurubul, punem șurubul la suport, introducem o șaibă ca să o centrăm la După ce am introdus șaiba pe bolț, ca să avem șaiba acolo înăuntru, ca să limiteze pinionul să se reazemă pe șaibă, trebuie rotit axul cu came, cu numărul 2, avem un 2 aici pe ax, pe pinion. Cam aici ai 2-ul. Căutăm 2-ul de la pinionul intermediar, îl așezăm cu 2-ul de la pinionul axului cu came și cu 1 pe arborile motor. Aici avem 1, pinion intermediar 2, ax cu came 2. Și rămâne restul să le montăm ulterior, pinionul de la pompa de alimentare, pinionul de la pompa hidraulică și pinionul intermediar cu pinionul de la pompa de alimentare va fi 3-ul și pinionul de la pompa de alimentare cu pompa de injecție va fi 4. Acum trebuie să montez siguranța, șaibele, trebuie să montez șaibele. Așa, șaiba de fixare și acum siguranța pe ax pentru fixarea. Acum
încă un ansamblu care trebuie montat aici la distribuție este pinionul de antrenare a pompei hidraulice. Punem un pic de ulei, avem o șaibă aici care trebuie așezată, punem un pic de ulei și montăm în pinionul. Aici avem un orificiu care corespunde pentru ungerea bucșii la pinion. Montăm șuruburile. Iar e o reparație prin telefon. Prietenul meu Dragoș mă sună să vadă starea. Da, domnul Dragoș. Ce faceți, domnul Aurel? Ce să fac? Eu te lucru la motorul tău. Acum și filmez și lucrez. Ca să vezi. Minunat! Acum. Ia. Dragoș, la spitalul militar. Îi spun, am zis că ești doctor. Așa te-am lăudat, doctor și stupar. Am înțeles. Nu. Când aud colegii, au bă, zice, au ajuns doctor. Da. Acum s-a montat axul cu camere, ăla am pus pinionul pe el, am montat acum pinionile la distribuție, acum montez pinionul ăla care mai tezesc din capac de acolo. Ăla care l-a zis eu capacul ăla. Acum l-am montat la loc în capac, capacul nu pot să, nu l-am montat înainte, l-am montat acum, dar nu nicio problemă, că la oricând îl poți monta, dar Am înțeles. până când nu pui toate pinioanele, că trebuie montat și ăla până la urmă, că acum urmează pinionul la pompa de alimentare, după aia pinionul la pompa de injecție și punem capacul pe ele. Da. Dar alea numai luni, numai pe luni încolo.